Bă, ăsta, tu ai crosshair bun? Tu ai țintă bună? Da. Hai că-ți o copie să văd cum e. Bă, dar știi cum să iau? Da, dai click dreapta și o pe mine. Dai click pe mine și ce nu se lasă acolo, copii. Ala mea. Ai de capul meu ce ai mai. Uite-te la meu. Și acum cum pot să mi-l schimb înapoi pe meu mai pot? Nichi! Ce, nu-ți place e, nu? A meu sper că e mai bun, cred că cum mânca tău. Nu va disca. Cum i-am dat la copil. Hai că joc meciul ăsta cu crosshair-ul tău. Să vedem dacă e bun. Unde mergi? Hai pe tine. Vezi că știți la ei. Boom, he's placing bomb. Bomb, placing Почему ставьте? Arată capul meu ce am făcut la copilul de asta. Eu i-am făcut. Hai să n-auzi! N-auzi de... Hai de lupte de mare. Very easy, bro. Hai sus, nu muri! Pinge! Hai, vezi cu tine. Vezi să-s copiii, cred că în spate. Care cod că ne face și el XP. Unde mergi? Hai că vin după tine. Clar, pune game. Sunt bază. Planting the bomb. I'm free level face. Let's go. Throwing fire. Fotbal, de luță. Hai că am bomba. Poți să ai tot ce vrei, că tot. Flashback.
spate. E site. Ia bombă. Dar cum ai murit, mă? Bă! Bă, mă auzi? Mă auzi? Bă, ia aim-ul de la ăla de pe ultimul loc. De la noi din echipă, să vezi ce ciudat. Nu. E din ăla default, da. Nu mă joc cu default. Am jucat acolo mare timp cu default și nașpa. Bine, practic am fost învățat cu default, dar... Push. Wow. Hai la bombă, bă. Bombă. Bă, ce preț să fac asta cu bomba? Îi pe jos bomba. Ai murit? Că se descarcă cacao când îl omor pe ăla. Well. Cine are pula în ea? Noroc în viață și femei. Unde-i, bă? Păsă. Nu vin. Peste la ușă. E la bombă, e pe mine. Țin bombă, locui. Hai că mă duc la bombă. Oapa. Am un pic de hack pe la gură. Hai că am bomba. Planting. Bomb has been planted. Hai că mă duc bine. Mă mai auzi? Da. Urmează acolo. Vrei să-ți dau vreun drop? Ce? Îți dau vreun drop? Nu am acolo. Pe mine. Cu tine.
Rozkaz dla start. I'm hot, bro. I'm hot. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Smoke! Flashbang! Terrorists win! Forward! Nie wuręgie pamięć. B. Grenade! Grenade! Nice, bro. Nice. Jeden Nice push, bro. Nice. Bine, It's că great. răcița după colț, mâncalar. Senpai, mă mai auzi? Eu dat-o bine. Hai să încercăm mai tare. Ura, Bă, îmi iau rândul asta. Am apasat din greșeală pe AK. Ce-ai făcut, bă, m-ai atacat? It's really long. B. ci dał ten fucking kid. O, chyba. Pleci? Grenade! I'm throwing smoke. Take care of your best win. GG. Budum. Remember this day. Pole.
The clickbait, bă. Bă, hai să jucăm competitiv. Vrei? Joacă și... Dau live? Da, hai. Eu vreau că Hai, și hai, în alta. Come on, let's go. Flashback. Let's go, my brothers. Throwing fire. Throwing fire. I'm throwing flashback.
terrorists win. Let's go. Throwing fire. Flashback. I'm throwing smoke. Counter-terrorists win. So that lady free. I'm throwing smoke. Throwing a flashback. I'm throwing a flashback. За что ты такие кита? Назад бежать. Cheater does adult build. Kill him. He's cheater. And go count with cheater. Throwing smoke. Просто! Hello! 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 Hello.
Hello kids, hello kids. Smoke. Flashbang. Counter-terrorists win. Move it, move it. Let's go, we will kill him, guys. Throwing fire. Oh, damn. We will kill them, guys. Grenade out. Laying down smoke. Bomb has been planted. Terrorists win. Let's go, people. Throwing fire. Throwing a grenade. Throwing fire. Всем привет.